propriu, fraților, traversez deșertul. Nisip și munți cât vezi cu ochii. Wow. Jamil! Jamel! Bye bye! Dragilor, a sosit clipa, mi-a luat la revedere de la Sătucul Wadi Ram, de la deșertul Wadi Ram. S-au împlinit 2 luni și m-am simțit ca acasă. Am avut o familie adoptivă aici. Mi-a mai rămas o lună de viză în Iordania și ce am decis, trebuie să vizitez, sunt atât de multe locuri minunate în această țară, dar vreo 100 de kilometri vreau să parcurg pe jos Jordan Trail, drumul Iordaniei. Deja am făcut cam jumătatea distanței pe care ei o propun în ziua de azi, pe porțiunea asta, Wadi Rum Shakria, dar eu vreau să merg mai departe până aproape de un munte, Jabel Hazel, parcă se numește. O să trec de o fortăreață franceză, dar asta e. Nu știu dacă am avut vreodată rucsacul atât de greu, pe lângă faptul că am laptopul cu mine, dar mi-a dat și haina de beduin, farwa. Nopțile încă sunt reci și nu am cortul, o să dorm cumva sub stele. Am un izopren, sac de dormit. Poate, cine știe, o să găsesc niște beduini, dar o nouă aventură începe. Și ne luăm la revedere de la muntele Seven Pillars of Wisdom și de la legendele lui T. Lawrence. Lăsăm așadar The Seven Pillars of Wisdom în dreapta și vom trece pe lângă centrul de informare turistică Wadi Ram. Ce vânt bate! Gata! Am ajuns în Shakria, 12 km până aici și azi vreau să fac 2 în 1, să continui până la Jabel Karazeh, încă 16 km. Porțiunea asta, din câte am înțeles, este un pic mai dificilă din cauza lipsei apei, așadar am luat destul să fie. Cumva de aici începe mersul prin deșert. Voi întâlni mâine apoi un alt sătuc și apoi o să fie și mai și. Cam în vreo 4-5 zile sper să ajung la Petra. Și uite că prima persoană pe care am întâlnit-o, un localnic, un beduin, mi-a oferit și un ayran. Șocran. Mulțumesc mult! Salam alaikum. Going to Petra. Shukran. All the best. Alhamdulillah. Bye bye. Jamil. Jamel. Bye bye. La fortăreața franceză. Wow!
O mică pauză nu strică, aproape de fortăreața, așa zis, franceză. Am văzut acolo niște termeni cumva contradictorii pentru mine. Scria free zone, dar în același timp private free zone, no visit, no photo. Păi, o fi ok, e zonă privată, dar e zonă liberă, nu e voie să vizitați și să faceți fotografii. Dacă e liberă, trebuie să fim bineveniți. Niște pâinica. Cu airan. Și mi-a dat Suleiman niște ouă de la găinile lui. Ne-am fiert. Bet de judge. O nealabă. Să știți că nu e deloc ușor să mergi pe nisip și cu dita mai matahala în spate. Așadar, o pauză, zic eu că e bine meritată. La propriu, fraților, traversez deșertul, nisip și munți, cât vezi cu seamănă un pic cu brocoli. Sunt așa smocuri verzi. Și ne apropiem ușor de Jabal Karazeh. Am ajuns, dragilor. Acesta ar trebui să fie muntele Karazeh, unde e și un arc natural. Hai să găsim un loc ușor frumos unde să petrecem noaptea. Uite că am ajuns la un alt arc. Micul dejun sub arcul natural. Bună dimineața! A doua zi pe Jordan Trail. Astăzi pașii mă poartă către sătucul Nou Humeima, iar apoi către ruinele vechi așezări Humeima. Sunt vreo 20 de kilometri de parcurs. Tot prin deșert. Ce nu v-am spus e că drumul nu e deloc marcat, nici poteci măcar nu sunt, că e deșert. Mai vezi, urme de câte o mașină, de cămilă, dar fără hărțile GPS ești cam terminat. Aveți grijă. Sunt impresionat. O săgeată. Salam aleikum. Ce fac? Oh, coming from Vadiram. Lăsăm deșertul alb în spate și din câte văd se cam transformă în roșu pe aici. Se vede un câine în depărtare, ar fi mai mulți. Ni la oi, mă, ni la oi! Ni la oi! Hai! Ni la oi, băi! Ce? Chiar sunt oițe și căprițe aici. Fă și un... Salam aleikum! Bună o pauză. Deja merg de 2 ore și se vede departe sătucul unde trebuie să ajung.
Pare la aproape, dar încă mai e un pic de mers. Și totodată autostrada. Asta o să fie și, cred că o să fie ultima localitate, de fapt singura prin care trec. Să mai iau niște provizii. Vremea e perfectă. أرسله الله تبارك وتعالى بشيرا ونذيرا. Hello guys, I have a new friend here. I met Joseph. Actually, I was so nostalgic yesterday. I was a bit sad, alone, no fire, no Bedouins. And today here I met Joseph and he invited me to his place and we drink chai, tea, authentic Bedouin by the fire. And I'm so grateful. Shukran. You're welcome. Thank you so much. You're welcome. I dressed up with my Bedouin clothes and you know, I feel now like a special connection with the Bedouins. You're welcome, everybody. Shukran. You're welcome in Jordan, everybody. This traditional instrument is called rababa. It's like Bedouin violin. Maybe later you'll hear the local playing, but I don't know if I. Frère Jacques, dormez-vous, sonne mattina, ding dang dong, ding dang dong. Good. يلا خيك. You're welcome, Saeed. شكرا. Oh, look at it, my friends. Dinner time with my new friends here. Habib. Shukran, thank you so much. Welcome to Jordan. Welcome, everybody. هذا تلبس النهارده ولا كنت هذا الصورة Bună dimineața din Hmeima, a treia zi pe Jordan Trail, mergem la ruine și de acolo ne așteaptă un drum lung, e o zi lungă, sunt vreo 26,3 km de acolo, deci până acolo, nu știu, să fie vreo 3-4 km, 30 de km pe ziua de azi. Haide, aici am stat azi noapte, mulțumesc Joseph, Shukran. Mă, de câini nu scap nici pe aici. Câinii de la stână din România, câinii cu cămilele și cu căprițele în deșert. N-am putut să filmez, dar am fost invitat de o familie la un ceai de dimineață de beduini și din câte văd eu, va trebui la un moment dat să traversez munții, că văd în zare munți. Multe din drumețiile astea pe distanță lungă au fost inspirate după Camino de Santiago, inclusiv carnețelul, așa zis, al pelerinului cu ștampile. Și pe Jordan Trail există, cu toate că am impresia că e destul de greu de procurat, nu știu dacă se poate online, doar din Amman și costă vreo 20 de dinari, foarte scump. Dar aici în Hmeima, Joseph chiar se ocupă de ștampile. El pune ștampile și mi-a pus într-un carnețel. Două chiar, din Hmeima și din Hazarek, unde am dormit acum 2 nopți. Cool! Deja calc printre ruinele vechiului oraș Hmeima.
romane, dar și nabateene. Asta e, de exemplu, un rezervor de apă nabatean. Am dat chiar și peste ruinele unei biserici bizantine. Din câte am văzut pe harta GPS, drumul cam merge în zigzag, ocolește. Încerc să găsesc o scurtătură, să tai cumva munții, să vedem dacă se poate. Cred că aș putea totuși să tai cumva. Hai că ne aventurăm. Puțin aventură nu strică. Singurul impediment ar fi o bază militară pe care am văzut-o pe hartă. Sper să nu dau bot în bot cu ei. Construiesc, se pare, o nouă așezare sau e tot ceva militar. Era un loc bun de petrecut noaptea, dacă nu l-aș fi găsit pe Iosef. Aici un canion și acolo un alt canion. Fraților, cum dau eu de drumul cel bun? De ce mi-era frică, n-am scăpat. Cred că traseul e fix. Jos, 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 prin mijlocul canionului, pe acolo. Configurarea traseului. Străbatem un canion mic, să ajungem într-un canion mare și să ne băgăm prin canionul ăsta mic, poate ajungem până la urmă acolo jos. Am tot aventură. Am aventură. Hai înapoi că e prea strâmt și are și apă. Tot de zona militară am dat, măcar am trecut de partea cealaltă a unui canion. Hai să vedem, sper să dăm de drumul cel bun. E asfalt pe aici. N-am făcut nicio afacere, mă rog. Am avut parte un pic de aventură, am scăpat de deșert, m-am plimbat, m-am învârtit prin munți un pic. Tot o să intru în localitatea Basia. Avantajul că merg în direcția asta, Vadiram Petra, e că am soarele în spate și pot să folosesc bateria solară să-mi încarc telefonul. Hai că nimic neîntâmplător, am fost întâmpinat de Abu Sabu, atât cu ceai, cât și cu o nouă ștampilă. El primește călătorii, poți chiar înopta într-unul din corturile lui. Tare, dar eu merg mai departe, că și mă așteaptă un drum lung. Am primit și apă. Și ultimele case din Abasia, până să dăm iar de sălbăticie. Mergem pe un fel de creastă de munte în deșert, stânga hău, dreapta hău. Eu care vreau să o tai așa, ca nebunul, să scurtez. Mi-a fost învățătură de minte, acum respect traseul, cum e marcat frumos pe hartă. Cât verde! Și am ajuns în cele din urmă în canionul care trebuie. Acum vreo 4 ore căutam bezmetic drumul să ajung jos. Eram undeva pe acolo. Sus, sus, sus.
O mini peșteră. Wow, noroi în deșert. Che ciocolată. Hei, măgăruși. Bună dimineața! Appalachian sunrise, Ce bine am dormit. even with my eyes Sub stele. closed, I can feel it coming. Golden, golden, I'll follow only golden, golden, golden. Plimbarea canionului continuă și astăzi. Un loc unde poți să petreci noaptea, o mică peșteră. Ești ferit de vânt, îți faci focul, chiar sunt niște pături acolo. Hummingbird playing. Golden, I'll follow only golden. E atât de divers, dai colțul și vezi alte culori, alte formațiuni. Faa, spectaculos. Salam! Chevac! Din nou nisip. Sper să fie un sătuc ceva de beduini la capătul traseului de azi, căci apa e o problemă. Și în drumul meu așa spre Wadi Gzeib am dat o familie de beduini care pe lângă apă m-a primit și la masă și ia uitați, căpriță cu orez, iaurt. Și am ajuns la o tabără de beduini care cred că face parte din Wadi Gzeib. Altfel se merge cu burtica plină, când nu ești însetat. Wow, un fel de palmieri. Eu pe unde am venit. Wow. O nouă ciupercă. Am ajuns, dragilor. Ai locuit niște beduini cu căprițele și o să notez corturile lor.